Daniloviț, Maria Veresparania. Domnul Chioța este nerăbdător aici, așa frecat mânuțele. Eu cred că, știi că le mânezi, domnul Chioța, le mânezi diploma și medalia și trofeul și va trebui să le și pupi. Dar trebuie să le și pupi, asta e treaba. Doamnelor și domnilor, cele 5 frumoase Women's Body Fitness Open category, locul 5 este ocupat de Lăcrămioara Florea din România. Asta vreau să vedem. Așa, domnul Chioța, foarte frumos. Mai tare ca la realitatea. Milena Ivanova din Bulgaria este pe locul 4. Numărul 53, number 53. Locul 3 este ocupat de Cristina Daniloviț din Serbia. Locul 2, Florina Iancu, iar locul 1, Maria Veresparania din Serbia. Și diploma pentru Maria Veresparania din Serbia. Dorin, te rog frumos să-i mânezi. Diploma, medalia și trofeul. Domnilor, o să vă rog să vă amestecați acolo printre fete pentru fotografie. Dorin, te rog să stai între fete acolo. Nu-ți place deloc, după zâmbetul tău, așa văd eu treaba, cum stă treaba. Vrem și națională, regia tehnică.